Interviurile Bucovina Plus continuă, iar alături de noi este Alina Bărsan, fondatoarea Asociației Mamele Citesc. Vă salut! Bună ziua! Mulțumesc mult pentru invitație! Și noi vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră de a sta la discuții cu noi. Pentru început, aș dori să ne povestiți puțin despre Asociația Mamele Citesc, cum a luat naștere și care este povestea numelui. Povestea organizației a început în 2017, când eram încă în concediu de creștere a copilului și am creat o comunitate online pentru mamele care iubesc cărțile. Voiam să fac și altceva în afară de a sta acasă toată ziua cu un copil mic, deși îmi plăcea ceea ce făceam, eram obișnuită să am mai multă activitate în afara casei și atunci mi-am dat seama că pot utiliza ceea ce am deja, resursele pe care le-am deja, și anume cărțile și, desigur, dragostea mea pentru lectură și pentru cărți. Și am fost foarte impresionată de feedback-ul pozitiv pe care l-am primit din partea comunității de mame din Suceava. M-a bucurat faptul că există femei care citesc, cărora le place să vorbească despre cărți și să facă schimb de cărți, pentru că asta a fost inițial ideea Mamelor Citesc, să facem schimb de cărți, eu să dau cărți din biblioteca mea pe care le-am citit deja și pe care le cunosc și pe care le iubesc, să le împrumut și altor mame care poate nu au resurse să-și cumpere cărți, poate nu știu ce anume să cumpere sau ce să citească și am vrut să împărtășesc această pasiune pentru lectură și, desigur, mi-am dorit ca, prin intermediul mamelor, această pasiune să ajungă și copiilor lor, pentru că ne dorim să creștem niște copii care iubesc la rândul lor cărțile. Și am făcut diverse activități, ne întâlneam în parc, făceam schimburi de cărți, discutam despre cărți, ne-am implicat în mici proiecte în comunitate și în 2020, când începuse deja pandemia, stăteam mai mult acasă, mi-am dat seama că îmi doresc o schimbare, ca să spun așa, în viața profesională. Deja lucram de mulți ani, din 2010, în domeniul ONG, știam cam ce înseamnă să lucrezi într-o organizație neguvernamentală, ce înseamnă să o ființezi și atunci mi-am propus să îmi dezvolt Asociația Mamele Citesc, pornind de la această pagină de Facebook și dorind să dezvolt activitățile pe care mi le-am propus inițial. Viziunea asociației și a inițiatorilor acesteia este o lume în care copiii și părinții citesc împreună și petrec mai puțin timp uitându-se la televizor și pe telefon. Așa că, pornind de la această idee, ne dezvoltăm și activitățile din cadrul asociației. Mai multe despre nume, nu știu exact, nu a fost un proces foarte lung de gândire, a fost, nu știu, pur și simplu o sclipire de moment, ca să spun așa. Și deși mi s-a sugerat când am înființat asociația să schimb, să pun un nume mai generic, mai general, eu știu, ca să nu mă axez doar pe asta, am gândit că nu, asta e ce vreau să fac, asta e ce vreau să transmit, asta e ideea de la care am pornit și mi se pare că e un nume care include multe din aspectele pe care vreau să mă concentrez, atât de a promova lectura și cărțile, dar și de a educa mamele, copiii în cele din urmă și mi se pare că este un nume relevant pentru ceea ce vreau să fac. Așa este grozav ceea ce faci, de fapt, pentru comunitatea mamelor din Suceava și, cu siguranță, înființarea unei asociații nu a fost un lucru la îndemână. Ați întâmpinat ceva dificultăți pe parcurs? Nu a fost nimic ieșit în comun, este o procedură destul de birocratică, înființarea unei asociații în sine este nevoie de multe documente, de
drumuri, la tribunal, la ANAF și tot ceea ce presupune lucru cu autoritățile publice poate lua timp, desigur, dar nu au fost dificultăți pe care să nu le pot depăși sau care să necesite, nu știu, nu au fost, ca să spun așa, probleme majore, doar că a luat timp și este nevoie de răbdare și să nu te dai bătut, ca să spun așa, și să nu te lași impresionat negativ de volumul de documente și de muncă pe care îl presupune. Am înțeles. Este un club adresat mămicilor pentru a ieși așa puțin din ritmul zilnic, acela de a sta cu copilașul. Ce activități se desfășoară și s-au desfășurat în cadrul asociației? Ce se întâmplă mai clubul exact? De carte. Da, clubul de carte este una dintre activitățile noastre pe care am început-o anul trecut. La începutul anului trecut ne-am desfășurat întâi activitatea online, deoarece nu ne puteam întâlni față în față, dar din vară am început să ne vedem într-o cafenea din oraș și să discutăm pe marginea unei cărți propuse pentru acea lună. Desigur, la club sunt invitate nu doar mamele, ci și alte femei care sunt interesate de lectură și vor să participe. Avem și astfel de cazuri. Majoritatea sunt mame, dar nu este exclusiv dedicat mamelor. Și desigur, sunt mame poate care nu reușesc să citească cartea propusă pentru acea lună, dar nu este nicio problemă. Înțelegem că există perioade în care este mai puțin timp și atunci poate discutăm despre alte cărți pe care le-au citit în acea lună sau despre alte activități pe care le-au desfășurat. Discuțiile se desfășoară nu doar în jurul cărților, dar și a unor aspecte de educație parentală. Poate există anumite probleme pe care acele mame vor să le discute despre, nu știu, ce au întâmpinat anumite dificultăți în acea lună sau au nevoie poate de sprijin din partea noastră sau alte aspecte de acest fel. Alte activități pe... Anul trecut am organizat și un concert caritabil în luna iunie, împreună cu alte asociații din Suceava, cu Școala de Etichetă și Bune Maniere, cu Asociația O Viață Altfel și Asociația Seva, unde am am strâns bani pentru a sprijini copiii cu autism și sindrom Down, pentru a le facilita accesul la terapie. Și în cadrul acestui eveniment a fost un concert cu Horia Brenciu și o paradă de pălărie. A fost un eveniment puțin mai deosebit așa pentru Suceava și chiar a avut foarte mult succes. Pe lângă asta ne dorim adică am depus deja mai multe proiecte cu finanțare europeană. Din păcate, până acum nu s-au concretizat, dar am ceva experiență pe această parte și îmi doresc să continui și să accesez fonduri mai mult pentru a dezvolta workshop-uri și sesiuni de formare pentru mame, copii pe partea de educație parentală, dar și în colaborare cu Școala de Etichetă și Bune Maniere pe această filieră a educației în bune maniere. Și deja avem câteva discuții cu anumite școli din Suceava. Sperăm să se concretizeze mai multe anul acesta și să venim cu mai multe informații actuale. Este minunat ceea ce ați reușit să faceți într-un timp atât de scurt, într-un timp relativ scurt, dacă ar fi să ne gândim ce înseamnă înființarea unei asociații. Dar ce evenimente se pregătesc în cadrul asociației pentru perioada următoare? Există ceva special? Așa cum am spus, ne dorim să continuăm cluburile de carte în fiecare lună, chiar dacă poate în anumite luni ne întâlnim doar cu 3-4 mame, nu vreau să renunț la această idee, pentru că știu că
grupul pe care mi l-am ales, mamele care citesc, e destul de dificil, dar este nevoie de mai multă răbdare în a interacționa și a ne întâlni, pentru că sunt atât de multe aspecte pe care mamele trebuie să se ocupe. Mâine chiar avem o întâlnire din februarie în cadrul clubului și cred că vom fi în jur de 8 sau 10 mame, așa ceea ce e foarte bine pentru noi. În afară de club, așa cum am spus, aș vrea să dezvolt mai mult partea de ateliere și workshop-uri pe educație parentală. E un domeniu care mă pasionează și pe care aș vrea să-l dezvolt mai mult, și în colaborare, desigur, cu alte organizații din Suceava. Chiar dacă nu obținem neapărat o finanțare în acest sens, sperăm să pornim acest proiect anul acesta pe muncă voluntară, pentru că suntem obișnuiți cu asta în domeniul ONG și poate în timp, cine știe, reușim să atragem și fonduri. Pentru asta este un domeniu care necesită încă multă muncă la noi și cred că se pot face lucruri foarte bune și există interes din partea, sigur, a părinților și a copiilor în acest sens. Am văzut și o campanie tare interesantă numită Cutia de cărți a bebelușului. Ce ne poți spune despre această campanie? Câteva lucruri. Da, este o campanie la care mă gândesc deja de anul trecut și mi-am dorit foarte mult să o inițiez. Am lansat-o anul acesta în ianuarie și am pornit de la fondurile obținute din redirecționarea celor 3,5% din impozitul pe venit. Am reușit să strângem niște bani și atunci m-am gândit să pregătesc cutii pentru mamele și bebelușii din Centrul Maternal din Suceava. Este un proiect pe care dorim să-l creștem și să-l implementăm cel puțin o dată pe an, deoarece credem cu tărie că toți copiii, indiferent de mediul în care se nasc, au dreptul să asculte povești încă din primele zile de viață. Și cu banii pe care îi strângem din acest impozit pe venit, din alte donații pe care le primim, ne dorim să continuăm campania Cutia de cărți a bebelușului. Credem că o bibliotecă începe cu o singură carte și cutia conține niște cărți pentru copii, cărți pentru mame, și anul acesta am inclus și câteva articole de îmbrăcăminte pentru bebeluși, o jucărie, niște semne de carte, câteva articole din acestea care se încapă într-o cutie, eu știu, de dimensiunea unei cutii de pantofi aproximativ sau puțin mai mare. Și principala idee este să conțină cărți. Așa că dacă sunt persoane care doresc să creeze o astfel de cutie sau ar fi interesate să contribuie, puteți să ne contactați pe Facebook sau pe pagina web a asociației și ne-am bucurat foarte mult. Vrem să ajungă la cât mai multe mame din situații vulnerabile care își doresc să crească dragostea pentru cărți în rândul copiilor lor și nu au posibilitatea poate să le achiziționeze. Este minunat că vă gândiți și la astfel de categorii de persoane, poate cu mai puține posibilități, pentru că poate fiecare copil are dreptul să asculte povești la culcare, să interacționeze cu personaje și cu lumea aceasta fantastică a poveștilor. Ce sfaturi ai pentru mămicile sau pentru femeile care ne ascultă și ne urmăresc? Ce sfat aș putea avea în afară de bucurați-vă de cărți, citiți, încurajați copiii să citească și, desigur, citiți alături de ei. Asta mi se pare foarte important, să ne facem un obicei din a citi câte puțin în fiecare zi, chiar dacă este înainte de somn sau
oricând au ei disponibilitate, dar pe lângă asta este foarte important să ne vadă pe noi citind, atunci când avem puțin timp liber, să ne vadă cu o carte în mână în loc de telefon. Cred că asta e un exemplu pozitiv foarte bun, pentru că, așa cum știm, copiii ne copie în tot ceea ce facem. Așa că e important să aibă cărți în jurul lor, să fie disponibile, să le poată răsfoi, chiar dacă poate le mâzgălesc, poate le rup, vor ajunge în timp să știe cum să se comporte cu cărțile, dar e important să nu le ascundem de ei sau să nu-i ferim din a le atinge și a le răsfoi chiar de la câteva luni, atunci când pot apuca lucruri și sunt curioși să vadă tot ce este nou. Elena, noi îți mulțumim pentru toate informațiile minunate pe care ne le-ai oferit și îți urăm mult succes în continuare în ceea ce faci. Vă mulțumesc foarte mult pentru oportunitatea de a vorbi despre Mamele citesc și sper să revenim în viitor și cu alte proiecte și alte activități despre care să vorbim cu dumneavoastră. Mulțumesc mult! Și noi îți mulțumim și te așteptăm cu siguranță și la o altă discuție dacă ai disponibilitate.